Mă, de ce scrie, mă, de 3? Bă, stai nebun. Care face un Minecraft, mă? Aveți un Minecraft? Toți avem, dar nu jucăm, că nu așa. De ce nu jucați? Facem un server ce jucați toți la supraviețuire. Trimite. Zi-mă, vrei? Nu, Atunci vă joc eu. sigur. George. Shriramban. Piero, I love you very much. Hug me, all of you. Da, nu mi-au dat joc. Fă cerere, îți dau un ban. Decizia mea a fost luată când știam că te-am mai prins de 20 de ori cu sob. Pe cine mai am prins?